Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu cel înrupat, venim în fața Ta cu inimile împovărate de păcate și cu conștiințele greu încercate de umbra deciziilor trecute. În umilință ne plecăm în fața Ta și ne întoarcem spre iubirea Ta milostivă pentru a găsi alinare și iertare. Înaintea Ta aducem durerea și suferința noastră legată de avorturile pe care le-am comis. Cunoaștem că aceasta este o faptă care contravine voii Tale și ordinei naturale pe care Tu ai creat-o. Îți mărturisim înaintea Ta durerea pe care am adus-o asupra vieților care nu au avut ocazia să se dezvolte și să vadă lumina zilei. Te rugăm, Doamne, pentru iertare și milă. Îți cerem să arunci privirea Ta plină de iubire asupra noastră și să ne acorzi darul iertării Tale, pe care doar Tu îl poți oferi. Prin sângele Tău scump și jertfa Ta pe cruce, știm că avem șansa de a fi curățiți și salvați. Doamne Iisuse, Te implorăm să mângâi inimile noastre sfâșiate și să ne umpli cu harul Duhului Tău Sfânt. Deschide-ți brațele milostive și primește-ne, așa cum suntem, cu toate slăbiciunile și greșelile noastre. Iartă-ne pentru suferința pe care am provocat-o și pentru viața pe care am întrerupt-o, prin puterea Duhului Tău, îndreaptă-ne pe calea către pocăință și vindecare. Fă-ne să înțelegem adâncimea păcatului nostru și să căutăm iertare nu doar din partea Ta, ci și să ne iertăm și să ne iubim unii pe alții. Învrednicește-ne, Doamne, de darul unei vieți transformate prin iubirea și harul Tău. Pentru aceia dintre noi care au suferit pierderea unui copil prin avort, Te rugăm să ne ajuți să găsim pace și consolare în brațele Tale pline de compasiune. Îmbrățișează-i pe acești copii în prezența Ta eternă și alină durerea inimilor noastre îndurerate. Îți mulțumim, Doamne, pentru iertarea Ta nesfârșită și pentru dragostea care ne primește mereu, chiar și atunci când noi înșine ne simțim nedemni. Adu-ți aminte de noi, păcătoși, în rugăciunile Tale și dă-ne curajul și puterea să trăim în lumina iubirii Tale, căutând întotdeauna calea adevărului și dreptății. Slavă Ție, Doamne, în vecii vecilor! Amin!